totul decurge atât de repede și se desfășoară pe o așa viteză încât efectiv ieși din sală năucit, ca și simplu justițiabil, și de asta spuneam, nu ai înțeles nimic, pentru că totul decurge foarte repede, se pune în discuție o excepție, îi se explică în 2-3 cuvinte, dar judecătorul nu poate pentru fiecare persoană, atât de încărcat este sistemul de justiție. Pot să fiu un magician, pot să fac un truc, pot să scot un as din mânecă, dar nu pot să fiu un vrăjitor. Și aici legea mă constrânge, nu pot să fac farmece, nu pot să fiu un vrăjitor, dar pot să fiu un magician. Oamenii te vor câteodată mai degrabă vrăjitori. De cele mai multe ori oamenii mă vor vrăjitor și eu trebuie să le spun că legea permite să fiu doar un magician iscusit câteodată. Încă se mai întâmplă ca să avem cereri scrise de mână. Din punct de vedere formal, nu este un fine de neprimire. Pur și simplu analizezi cererea ca atare, o verifici și dacă îndeplinește condițiile pentru a fi judecată. Din această perspectivă, rolul instanței este acela, în urmă, de a-l ajuta, a da o mână de ajutor justițiabilului, de a-i semnala lipsurile cererii de chemare în judecată. Primul pas este să-mi iau mica agenduță, îl numesc caietul cu spețe, pe care l-am mereu în față. În momentul în care scrie de mână, asimilăm mult mai ușor informația. Și încerc să îl las pe client să-mi povestească tot, de la cap la coadă, cronologic, să-mi povestească starea de fapt și, bineînțeles, îl ghidez cu anumite întrebări. Cum se descurcă un cetățean obișnuit atunci când intră pe culoarele justiției și are nevoie să-și rezolve o problemă în justiție? Dacă m-ați întrebat în calitate de avocat, care zi de zi sunt cam pe holul instanțelor de judecată, pot să observ cetățeni care nu apelează la început, cel puțin, la o consiliere de specialitate sau la un avocat și îi văd alergând pe holurile instanțelor de judecată. Cum îi percep, cum îi văd, sunt cetățeni dezorientați, sunt cetățeni care nu înțeleg mecanismele de funcționare a unui litigiu, care se pierd în fața judecătorului, care se pierd în amalgamul unui proces. Adevărul este că de multe ori la finalul unui litigiu neasistat de un avocat nu înțelege nimic. Nu înțelege de ce primește o soluție proastă, nu înțelege ce înseamnă niște excepții de procedură care îi sunt puse în față. Și de acolo încolo, evident că se ajunge și la o dezamăgire și la o neîncredere în actul de justiție. În situația în care, să spunem, pe parcursul judecății, să presupunem, neapărat pe parcursul judecății, chiar și în această etapă scrisă, de început, avem sentimentul că partea nu și-ar putea face apărările. Îi putem pune în vedere faptul că poate formula cerere de ajutor public judiciar pentru a beneficia de serviciile unui avocat din oficiu. Dar, în general, aceste condiții presupun o limită destul de joasă privind veniturile obținute de persoana respectivă. Care e acea limită? Dacă nu mă înșel, 800 de lei pe membru de familie și 500 de lei media pe membru de familie, dacă nu mă înșel. Deci cine depășește acest plafon nu poate solicita asistență din oficiu într-o speță, vorbim de spețe civile, nu? Spețe de contencios, nu intrăm și în zona de spețe penale. În penal situația este mai simplă pentru că acolo temeiul este dat de codul de procedură penală care prevede atunci când o parte beneficiază în mod obligatoriu sau poate beneficia de asistență juridică din oficiu. Sunt multe carențe care trebuie să fie nu peticite,
ci reconstruite, regândite, pornite de la zero. Educație juridică, înțelegerea rolului fiecărui participant în actul de justiție, care cred că ar duce la o degrevare a judecătorului și a numărului de dosare. Chiar și pentru o persoană neinformată, spune cam pentru 90% din cetățeni, aceștia au acces la internet, deci există o oarece perspectivă ca aceștia să capete anumite informații înainte de a sesiza instanța de judecată, să capete câteva repere din mediul online asupra modalității în care ar trebui să arate o cerere de chemare în judecată, asupra înscrisurilor care trebuie depuse odată cu aceasta. Da, desigur, această documentare de care zic nu este cheia tuturor reușitelor, pentru că și această documentare pentru justițiabil obișnuit poate unor să sune a automedicație. Foarte multă lume este cumva circumspectă, pentru că nu rezistă tentației să nu își caute soluții pe internet. Și bineînțeles pe internet, pe toate forumurile, toată lumea este avocat. Și atunci, de multe ori vin, le explic cum stă treaba din punctul meu de vedere și ei cumva încearcă să mă contraargumenteze. Principala problemă este lipsa de educație juridică. Asta eu văd cea mai mare problemă, pentru că oamenii neavând o educație juridică sau niște minime cunoștințe cu privire la sistemul de justiție, cum învățăm matematică, de exemplu. Aveți sentimentul că la capătul procedurilor judiciare, în care sigur noastră sunteți implicat, oamenii înțeleg că s-a luat decizia corectă? Ce putem face noi, din perspectiva relației noastre cu justițiabilul, este aceea de a lucra la relația de încredere cu acesta, de a transmite încredere în sistemul de justiție. E vorba de faptul că vine, se prezintă în fața instanței și iar relația în sine să îl determine să aibă încredere în faptul că este ascultat, că își poate expune în mod pertinent un punct de vedere și că la final va avea parte de o hotărâre care să fie în mod temeinic și cât mai atent motivată. Mi se pare că sistemul nostru de justiție este încă foarte, foarte la început. Este foarte la început. Și sunt multe probleme. Din păcate, în penal nu există, ți-am zis, destule instrumente ca să poți să-ți faci dreptate. Este foarte închis sistemul, tocmai pentru că nu există o lege din asta care să pună sistemul ăsta de tragere la răspundere penală, să pună la egalitate sau să-l apropie de cetățeanul de rând. Pentru că tu de foarte multe ori ești o victimă. Ești o victimă care vrei să-i se facă dreptate. Și tu faci o plângere penală. Și plângerea aia penală este uitată undeva într-un fișet, într-un sertar și stă 3-4 ani și nu se întâmplă nimic cu ea. Și tu nu știu, ai fost bătută, ai fost violată sau ai fost furat. Și deși tu ai apelat la un sistem, la sistemul de justiție și ai făcut o plângere penală și te-ai adresat unui procuror sau unui polițist și după 4 ani nu se întâmplă nimic. Din păcate avem situații în care oamenii au venit la noi cu banii dați, cu credite luate, cu poate pe muchie de disperare, fără niciun drept asupra imobilului, pentru că în realitate nu s-a tranzacționat nimic, pentru că oamenii n-au știut ce semnează și nu au înțeles ceea ce își asumă. Și de aceea noi credem că rolul avocatului este nu numai acela de a asista partea și de a o reprezenta în fața instanței de judecată, ci este un rol de după cortină, un rol în care avocatul este alături și consiliază partea și în etape premergătoare. Există o durată medie a acestor spețe în civil? De obicei, să spun așa, o medie
ar fi undeva la 6 luni pentru cazurile mai simple. Dar există și procese de 4, de 5 ani. Dar e un termen rezonabil atunci? Ar putea să meargă mai repede? Ar putea să meargă mai repede, de multe ori nu merge repede. Merge foarte încet, ceea ce este foarte frustrant. Și există cazuri, procese, în care litigiile sunt foarte, foarte mult tergiversate, din vari motive. Spre exemplu, în partaje, când există niște coproprietari care doresc să-și partajeze un bun imobil. Este vorba, să spunem, despre doi frați care au moștenit un imobil, casa părintească, și vor să o împartă. O casă părintească nu o să o poți să tai cu fierăstrău în două. În aceste spețe se solicită o expertiză judiciară de evaluare a imobilului ca să stabilească această valoare. Există situații în care o expertiză din aceasta durează foarte mult timp. Poate dura și ani de zile. Fie pentru că nu există destul de mulți experți, fie că respectivul expert este foarte aglomerat. Sunt instanțe unde între termene se dau și 3 luni de zile. Ceea ce înseamnă că dacă la termenul de astăzi instanța solicită niște relații de la primărie și acele relații pot fi furnizate către instanța de judecată și către justițiabil în 2 săptămâni, cu toate astea, următoarea întâlnire în care se verifică acele relații și corectitudinea răspunsului sau concordanța răspunsului cu întrebarea pusă, este de 3 luni. 3 luni în care nu se întâmplă absolut nimic, 3 luni în care se acumulează frustrări. Există anumite spețe care poate nu sunt de o complexitate atât de ridicată și atunci evident că motivările vin mult mai repede. Există anumite domenii, cum sunt achizițiile publice, unde termenul de motivare este de 7 zile, nu de 30 de zile, de recomandare, bineînțeles. Nu se respectă de cele mai multe ori nici acel termen. Din momentul în care intri într-un litigiu, acesta poate să dureze 2 ani, 3 ani, poate chiar pe primă instanță, vine hotărârea și așteaptă fie să o pună în executare, fie să o conteste. Și de cele mai multe ori hotărârea nu vine în 30 de zile, cum este termenul de recomandare, de redactare, ci vine mult mai târziu. Și acest lucru scade, este iar un element care, din punctul meu de vedere, scade încrederea justițiabilului în actul de justiție. Din punct de vedere al încărcăturii pe judecători și din punct de vedere al locurilor vacante din sistem, într-adevăr, sunt probleme reale pe care le resimțim. Chiar dacă personal pot să spun că nu am restanțe, asta nu înseamnă că nu sunt foarte multe locuri libere la instanța la care funcționez. Ce înseamnă că sunt foarte multe locuri libere? Cât prevede organigrama și câți oameni sunt efectivi? Momentan cred că suntem 12 oameni pe o schemă de 21 de locuri, dar stăm bine față de Tribunalul Călăraș, de exemplu, care are 9 locuri ocupate și din 19 locuri libere. De ce se întâmplă acest lucru? Ultima admitere în magistratură a avut loc în anul 2019, pentru anul 2020 și în continuare pentru anul 2021. Nu se pot organiza concursuri de admitere în magistratură. Din perspectiva tribunalelor și a curților, este vorba și de creșterea vechimilor necesare pentru promovare în sistem. Credeți că e bine, de pildă, ca un judecător să aibă practică înainte de a ajunge să dea sentințe într-o zonă de avocatură, poate, în care are un alt tip de contact cu oamenii? Da, așa este. Sunt sisteme de drept care cer obligatoriu ca judecătorul a priori investirii într-o funcție efectivă de judecător să desfășoare o activitate în domeniul avocaturii sau chiar a zonei de procuratură. Cred că ar fi un lucru
bun, ca judecătorii sau, mă rog, aspiranții la un post de judecător, înainte de a fi numiți efectiv în funcția respectivă sau chiar înainte de a da examenele pentru admitere la INM, să aibă o pregătire sau, mă rog, să ia contact cel puțin și cu alte laturi ale justiției. Evident pot părea subiectiv pentru că și eu fac parte din generația intrată în magistratură direct de pe băncile facultății. Din această perspectivă trebuie să ne uităm cumva la realitățile sistemului. Se dorește o simbioză între, și e bine că se întâmplă asta, între persoanele tinere intrate în magistratură de la 20 și ceva de ani și persoanele cu mai multă experiență. Colegul meu de complet are 65 de ani și avem o perspectivă asta, o relație foarte bună profesională, în sensul că fiecare vine cu un aport. Așa că în sine nu văd o problemă a faptului că sunt foarte mulți judecători tineri. Totul este să fim deschiși. Vi se pare că a crescut disponibilitatea asta a cetățeanului de a se îndrepta împotriva unor factori instituționali care i-au greșit într-un fel sau altul? Iar am analizat puțin și statistic numărul de cauze, volumul macro pe secțiile instanțelor de judecată. La nivelul Curții de Apel Târgu Mureș avem și secția a doua de contencios administrativ și fiscal. Și comparativ cu celelalte secții, deține la momentul curent 2019-2020, cel puțin pe statisticile care au fost deja efectuate, cea mai mare încărcătură. Cred că asta denotă faptul că cetățeanul contestă actele instituției, angajatorului instituție sau orice alte acte administrative pe care le consideră vătămătoare și înțelege să uzeze de aceste drepturi tot mai des. Multe persoane, sau mă rog, mai avem clienți care vin să ne întrebe dacă avem vreo reținere în a contesta un act administrativ emis de o anumită instituție. Mult timp m-a șocat și m-a frapat această întrebare sau această abordare, dar cred că ea derivă tocmai din această temere a cetățeanului că dacă contești un act al unei instituții, atunci vei avea repercursiuni ulterioare. În America vorbim despre un triunghi. În vârful triunghiului se află judecătorul și în cele două laturi, triunghiul așezat ca o piramidă, se află avocatul apărării, mă rog, inculpatul, respectiv procurorul. La noi, din nefericire, această piramidă, acest triunghi este răsturnat, deoarece tot timpul jos, cum ar veni triunghiul, jos se află justițiabilul, inculpatul și avocatul apărării, iar pe de o parte și de alta, la poziție de egalitate, se află judecătorul și procurorul. Și până nu aducem lucrurile în situația normală, când statul și justițiabilul să fie pe poziție de egalitate și judecătorul, puterea judecătorească să fie sus în vârf, până atunci nu cred că vom putea să respectăm aceste principii de care vorbeam anterior.